pentru mine sunt strâmburi, pentru că sunt late. Poate la tine. Uite, să ce e mosul meu. Să stau eu pe spunere că eu sunt super teo și zici că am ceva la oi. Dar para femeie, să poți să dormi. Lasă, domnule, că nu e. Dar nu ești cu minte de român? Vrea ursul, vrea Ia uite-te acolo. Ai mărică? Da, cade. Stai. Hai cu mine, că te aduc și ție. Vai, drăgălașul, și zici că e din aia de biciclist cu urechile pe afară? De ciclist de ăla, da? Michel Indurain. Ia lua și mie 5 de ei, mă. Cu minte. Cu 4 zărață. Bă, tu știi de ce a plecat ăla, mă? Nu l-a filmat pe fisul, mă. Da, mă. Pe cuvântul meu, dacă n-a fost așa, că l-a filmat pe Nelu și nu l-a filmat pe fisul. Da? Da, mă, ce n-ai, mă? Dani, bagă... Aoleu, Doamne, Iuliane, nu mă gândesc el pe partea asta, mă, că nu se vede bine, mă. Se vede la fix. Să-l vezi pe ăla așa cât e de lung. Dar să-l dau pe partea asta, mă. Stai, oprește filmul. Oprește-mă să intru să-l dau pe partea asta, ca să-l vezi și tu, ca să-l vezi pe el. Când se plimbă. Trebuie să-l scoți chiar de acolo. Nu. Dar se vede perfect. Îl vezi, mă, și pe partea asta. Nu, să-l vezi pe el așa cât e de lung, cum suge asta. Stai, oprește. Oprește-mă. Uite tu la tine. Acum? O ia și tu te-ai, mă? Nu. Nu ia pe aia, vedeți? Acum da? Hai, ajunge. Bine. Ajunge. Aproape să vezi flori. Aproape, mă. Cum puțin mă duci? Ce rușine? Dănuța, desfăța ta și tu ăla după tine. Că ți-e cald. N-a văzut. Deocamdată o dau și pe aia de acolo afară, o dau acum aici și atunci pot să... Uite acum fetele, uite. Ia uite ce priveliște aici. Băi, Mariana! Mariana! Desfă pe aia mica de maiuț. Desfă, că e și... Nu vezi că e filmată și ea. Așa. Ia uite.
Stai acolo, dar taie cu balala. Lasă că-l luăm noi la urmă. De Lucica, nu vei tu de taie. O. Ce să faci? Oi! Mama, du-te-l mai iau o dată. Ia să vedem, ții mâncă tu tătăi. Da, lasă că mă spăl la dulă. Unde te-o luat de la? Aoleu. Mă spăl la dulă. Da? Da, Și cât te duce tu cu balala la mare? Te duci? da. Da? Și cu Olea? Și cu Iulian? Da? Bravo! Ia uite-te la Iulian acolo. Zi mulțumesc frumos? Ia zi mulțumesc frumos? Ia zi, poți să zici? Da? Hai zi. Iuliane? Se rușine de Iulian ție? Gălădă-te aici. Hai du. Du-te și du măiuță și ia ceva pe tine frumos. Da. Fii atent ce spui. Să știu doi mai bine. Am dragi pe mine, dacă știu că rând ca porcul și nu mai știu să te. Dacă știu că rând ca porcul și pe tine nu mai te. De ce mă, ce ai Au. Păi ce mă, că o te faci? Bă, mă bate soarele în cap, începe și bombănesc. Păi nu e mă, că o duci la gârlă. Da, păi lasă, n-am dus, am muncit o jumătate de oră și am citit o zi pe gât. Și tot nu i-a plăcut, că a zis că e apa infectă, auzi, apă curgătoare infectă. Puneam motorină pe ea, bă. De ce așa pierzică de apă? Mă, pune grâu, dar nu mai muncești. Aia. Da, pe la grâu tu zici, am pățit, bă, soacră mea și cu soacră. Abar n-ai. Tu vorbești de la tine, de la umbră, acolo. Nu, eu am zis. Așa, nu? Cu stărângă ea. S-a văzut ce facă. Da, mă, dar e bună varza. Ada o folosită bază, mă, să nu mă știu. La puțină, ce, ziorele? E bună, mă, după băutură, așa. Nu ai știu dacă am făcut de 3 ori bază în an. De ce, o sarmăluță nu vezi? Dar n-am făcut. Lasă-mă, băi! Lasă-mă, du-te, băi, du-te mă la tine la titu, că să fiu, ascultă ce spune mai venit. Atâta bomboneală, nu ai murit. Bă, mă, și nu te mai păita. Cine? Hai să zic că stai 5 ore la muncă, adunate parte. 5 ore e mult. E extrem de mult. Bă, ce să fac, mă, să o iau la rând cum am. Auzi, unii sunt făcuți pentru muncă, alții nu sunt, mă. Bomboni în prima, când ai venit. Așa trebuie. Bomboni? Asta e cică, lântâna. Ca să vin. Să știm. Tot o sătura asta, să nu mai vină. Nu mai vin, Geri, ascultă o să spune, că nu mai vin. Am făcut o prostie mare de sus, că puneam vazălești de treabă. Dar să pui și eu cu rudile mele, că n-am cum să mă duc pe aici. Nu mai vin, bă. El ajută, pune vaza și nu să facă milioane să le pună acolo. Păi, cum să mă fac pe el? Să mai dăm cu două. E de casă, mă, așa. Hai după ce, mă. Dă și mie apă, că
Atunci mă iert că te-am... Cine îți face să vorbească? Pâinică? Uite! Pâinică! Ce bă, tăticule micuț, bă? Bă, mi tetelule, bă! Bă, mi tetelule micuț! Uau, cum face, mă? Ei! Gata, domnule, e suficient. Mai are să facă wing, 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 wing. Uite de strâmbă, mamă. Afară, afară, ce ți-am zis la bani? M-a pus ăsta la muncă. Nu eram eu pregătit. M-a pus ăsta la muncă. Aseară am avut 2 pare de zi, am mizat pe soli și jocul de fugă. Unde certificatul termin? Da. O să pierdem cu cartofi. Aici că faci ser aici. Trebuie încins cu solarul că râde de noi cu profitul la gata. Păi așa mi-a zis, bă, că el cu portbagaj de roșii ia cât cu noi cu pogonă gata. Ce ai făcut așa aici? Asta e prima turnă din Texas. Bog, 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 bate iar, bate din nou și are singur într-un loc. Puciul firească nu-i mare și i-am cuiat mălcuța lasă, i-am cuiat bătrâna piață. Când s-a întors un ban, boabe bune de sultan. Când s-a întors bobocului, nu mai coaja oului. Bobiță pe sulteția înaltă, bobiță pe pe pată, boc, boc, boc. Nu mai, N-ai hai, niciun lasă, mai text ia. el. N-ai niciun text el. Că s-a prins pe el, că vrea el să facă ce face. Da. Oh, ia. Ia-ți poezia. Tot eu sunt. Ai terminat curățenia? Nu? Nu. Ce vorbești, dragă, ce? Gata. Ei, da, spune. Nu spui și mie o poezie? De ce? Te rog eu frumos. Tica, mica. Tica, mica. Și ce înseamnă în portugheză, dragă, ce? Am bătut mămică de Boca.
Bucă-le, bucă tu bebê, olha. Învață-l și pe el o poezie. Nu râde, Nu înveți? nu râde că vorbește mai bine ca tine când e tu cu el. No, păi E o da. poezie. Ia zi. Fernando, zi-mi o poezie și mie. Băi, Iuliane, dar tu nu te uiți, mă, să treci. Păi uite acolo. Te uiți la televizor, Hai, declarație de dragoste. Romeo și Julieta în scena balconului să mor. E la balcon, mamă. Da. Da, pupați-vă. N-ajunge, nu poate, nu poate, n-ajunge. Ai, mai Da. bune cum se uite. Da. Uite. Fenomen, fenomen. Ia zi. Zi, îmi place de tine. Ia zi. În partea altă. Opa, opa, uite, vezi că ți-a zis Dana, ți-a zis Dana că îi place de tine. Ce faci tu aici? Da? Da. Iulian, dă-i o guriță, uite tata. asta mică la asta cu capul. Dă-i o guriță, tata. E ce moca și Dana, sonoare. vezi? Dana, dă-i o guriță, Dana. E, uite cum buce giugiucu. De ce râzi? De ce râzi? Ia zi, Bebeca! Da. Iulian, să revenim la scena balconului, că băiatul așteaptă ceva. Hai că s-a suit săracul și pe cărămizi, uite-te, Dana, Dana, Dana. uite-te că s-a suit pe piciorul meu să te pupe. Hai, pupo, hai, pupo. Lasă, nu, încă o dată, hai, lasă să te pupe, hai. Da, așa este. Valentin. Și acum inim. V-ați pupa, mă, că nu am văzut. Pe nas, hai pupă pe gură, hai, așa. Gata, hai, dați-i băga jos după cărămistrele. Ajunge, Mai vrei? Nu, dar a început să-i placă. Îți place? Nu, da. Dana îi place. Ia. Da. Hai că e direct la televiziunea română. Nu, te vezi junior. Da. Uite-te la el, dragă. Uite-te la el. Da. Nene. Zi, îmi place de tine. Ia.